Hai să te registreze, mă, uite cum deschizi. Oh, place! Oh, sănătate! Cum deschide fetița ochii? Carisia! Carisia! Hai, mama! Te ții mânuța? Cum dă fetița din mânuță? Carisia! Deschide ochii, fetița! Deschide ochii, hai! Hai! Hai, Didu! Hai, Didu! Deschide ochii! Hai, Carisia! Haide! Hai! Hi, baby! Good, thank you. She opened her eyes. I'm Dr. Cohen. I'm one of the Hi. neonatologists. Okay. You probably met some Other, many of us. yes. So